ziua, doamnă Mihaela! Vă Bună mulțumim din ziua! suflet Bună pentru ziua! găzduirea târgului nostru, Blue Joy, în cadrul Bibliotecii Nicolae Iorga. Mă bucur că biblioteca a devenit un spațiu pe care, pe lângă cultură, aduce lucruri manual, aduce handmade-ul care trebuie să facă parte din viața noastră, pentru că atât cartea care ne sprijină și ne educă, și aceste lucruri care sunt expuse în mijlocul nostru nu aduc decât bucurie. Sunt lucruri cu migală făcute, lucruri făcute manual și trebuie să ținem cont că față de tot ceea ce ne înconjoară, aceste lucruri vin să sprijine viața noastră, care trebuie să fie din ce în ce mai bună. Așa și este. Artizanii chiar trebuie să vină să-și spună povestea din spatele muncilor, pentru că am vorbit astăzi un pic cu ei și o ceramică, o broșuliță mică, durează mai bine de 14 ore. Da, și eu acum m-am uitat aici la partea expusă de Mănăstirea Turnu, care are o sumă de produse naturale, ceea ce este minunat. Deci toată lumea muncește să aducă binele, să aducă bunul și frumosul în viața noastră. Asta ne-am dorit de la acest târg, să vină artizanii care creează și pun pasiune, produse handmade și lucrate cu foarte mare drag. Da, cu mare drag, așa este. Cu mare drag, în continuare la târgul nostru, Blue Joy, prima ediție, urmează să le aveți pe următoarele și astăzi ne veți găsi până la ora 19. Vă mulțumim tare mult încă o dată. Și succes în continuare și vânzare bună tuturor participanților. O zi bună! La fel, mulțumesc!